alături de cei care muncesc de dimineață, de că răsare soarele, până noaptea târziu, ca România să existe. Cei care au grijă de PIB-ul României, cei care au grijă de alimentația României, sunt acești oameni pe care guvernanții nu au înțeles că trebuie să-i bage în seamă. Dacă s-au găsit de fiecare dată soluții și au reușit să se pună la masa rotundă a discuției, de ce nu se pune și astăzi o comisie, dar nu cu secretar și portar, ci o comisie cu cei mai avizați din domeniu, să-i asculte și să le pună pe masă soluții. Acum dau cuvântul celor prezenți aici lângă mine. Bună ziua! Bună ziua! Am ajuns la capătul disperării. Nu se mai poate continua. Muncim de dimineață până seara pentru România, pentru noi, pentru familiile noastre și guvernanții, uitați ce ne fac. Deci e o aroganță ieșită din comun. Nu se poate să nu se facă o comisie la guvern în care să fim primiți și să ne punem problemele pe masă, să le putem rezolva. Asta este doleanța noastră. Nu le cerem nimic. Sunt aleși de noi, sunt plătiți din banii noștri și cerem respect. Hai să începem cu câteva probleme. În regulă. Deci problemele sunt următoarele. De la 1 ianuarie s-au mărit impozitele și taxele. Nu ne mai putem plăti angajații. Creditele la bancă sunt cu 10-15% dobânzi. Nu se poate continua. Datorită importurilor din Ucraina ne vindem cerealele la 0,80, 0,70 de bani, 0,50 de bani. Nu se mai poate continua. Cerem doar să fim respectați și să ni se facă dreptate să fim primiți la minister. Mulțumesc! Din martie va intra GAEC 78, în care avem 10%, de fapt 5,5%, în care să lăsăm proloc și inverzit. Prologul în care nu vom produce nimic. Bani aruncați pe fereastră. Cine plătește arenda pe suprafața de teren necultivată? Probleme sunt multiple. Cred că acea comisie există în România de 34 de ani, de care a vorbit colegul meu, care se cheamă guvern. Este un for decizional și trebuie să ia măsuri urgente, pentru că altfel nu suntem dispuși să plecăm acasă. Ne vom reprezenta singuri în această formă de manifestare, acestui protest spontan, comemorând moartea agriculturii ca formă de deces a agriculturii românești. A fost ultimul sector care a rămas în viață și nu putem renunța la el, pentru că am investit în el de 34 de ani și copiii noștri nu putem să acceptăm să fie carnea de tun a Europei. Mari probleme și la celălalt nivel. O să dau colegului meu de la transport. Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. După cum vedeți, suntem în a doua zi, a treia putem să o numim, a protestului pașnic, dezafiliați de orice partid. Suntem în stradă. Dacă guvernatorii noștri au dormit în fotolii, în paturi relaxați, noi dormim în camioane, dormim, după cum se vede, în cabini. Nu ne-a servit nimeni nici cu măcar un ceai. Suntem aici pentru România. Nu cerem nimic decât ceea ce ni se cuvine. O să mai intrăm astăzi în legătură directă cu voi. Vom vorbi cu fiecare participant la acest protest și voi, stimați lideri politici, ar fi minunat să vă gândiți la viitorul țării noastre. Sunt oameni de bună credință.